acest material vom face o scurtă prezentare a vlahilor din zona Moraviei și implicarea lor alături de suedezi în lupta contra Habsburgilor în ultima parte a războiului de 30 de ani. Termenul de vlachi din acest material face trimitere la populația pastorală de origine română stabilită în estul Moraviei, în zona muntoasă numită și Valahia Moravă. Acești valahi erau cunoscuți ca fiind războinici și refractari față de autoritatea habsburgică, menținându-și autonomia locală și tradițiile. Mulți dintre ei adoptaseră religia protestantă, calvină, și respingeau convertirea la catolicism impusă de Habsburgi, identificându-se astfel cu tabăra anti-habsburgică. Ei sunt descriși drept valahi calviniști, care vedeau în suedezi rude religioase și considerau de datoria lor să îi ajute și să le slujească. Vlahii calviniști erau prezenți în zonele muntoase din estul Moraviei, regiunile Moravsko-Slezske Beschidii, Valașsco, unde practicau transhumanța. Ei erau organizați în comunități autonome cu drepturi speciale acordate de nobilimea locală. Prin urmare, la momentul invaziei suedeze în Moravia 1642, valahii locali s-au aliat cu armata suedeză împotriva stăpânirii habsburgice, sperând să își apere libertățile și credința. Câteva aspecte legate de vlahii din Moravia, cum ar fi amplasament, obiceiuri, cultură. Țara românească moraviană, în cehă Moravske Valașsco sau pe scurt Valașsco, în română Valahia Moravă, este o etnoregiune muntoasă situată în partea cea mai estică a Moraviei din Republica Cehă, în apropierea graniței cu Slovacia, având ca centru aproximativ orașele Vsetin, Valašské Meziříčí și Rožnov pod Radhoštěm. Numele de țara românească era folosit pentru toate zonele muntoase ale Moraviei și Sileziei vecine, deși în secolul XIX o zonă mai mică a ajuns să fie definită drept țara românească moraviană etnoculturală. Dialectul tradițional reprezintă un amestec de elemente din limbile cehă și slovacă și are un lexicon distinct de origine românească referitor la economia pastorală a zonelor muntoase. Numele provine din termenul vlah, exonimul cuvântului români. Țara românească Moravia este o regiune muntoasă situată în partea cea mai de est a Moraviei din Republica Cehă, în apropierea graniței cu Slovacia, aproximativ centrată pe orașele Vsetin, Valašské Meziříčí și Rožnov pod Radhoštěm. Face parte din Carpații Occidentali, deci se mărginește la vest cu Lachia. Populația este în mod tradițional pastorală. Deși creșterea animalelor a fost mult timp asociată cu agricultura, metodele vlahe și ritualurile de îngrijire a oilor și caprelor au fost unice și introduse recent de către aceștia, la fel ca și pășunatul în zonele înalte. Accentul a fost pus pe producția de lapte și brânză, brinza, activități cărora le-au fost asociate cuvinte cum ar fi coșar sau cotar, țarc de oi, ciutora, sticlă cu apă, fujara, flau de păstor cu un sunet melancolic, coliba, căsuță pentru păstori și bacea, păstor-șef, cuvânt care a intrat în limba locală. Ținuta vlahă este un element important al etnografiei Republicii Cehe, Slovaciei și Poloniei. Se crede că și muzica zonei a fost influențată de vlahii.
Potrivit lui Lozovan, vlahii erau la început păstori transhumanți, creștini ortodoxi, vorbitori de limbi romanice, originari din Transilvania. Camusela observă că vlahii au migrat de-a lungul Carpaților până în Moravia între secolele 13 și 18 și că majoritatea au păstrat creștinismul ortodox, dar au fost slavizați cu timpul. Moștenirea culturală distinctă este reflectată și de rezultatele genetice. Vlahii moravi seamănă mai mult cu grupuri balcanice izolate, cum ar fi a românii, decât cu populațiile din Europa Centrală din jur. În continuare vom analiza colaborarea vlahilor din Moravia cu trupele suedeze și rolul logistic al vlahilor în confruntările din jurul anilor 1644. Valahii din Moravia au jucat un rol important în sprijinul logistic al trupelor suedeze conduse de feldmareșalul Lennart Torstensson. Având o cunoaștere aprofundată a trecătorilor montane și a terenului dificil din estul Moraviei, ei au oferit suedezilor servicii esențiale ca ghizi și iscoade, cercetași. De asemenea, au asigurat aprovizionarea garnizoanelor suedeze cu alimente și materiale. O relatare din februarie 1642 consemnează că un grup de 250 de valahi înarmați din munții Vsetin a sosit la cetatea Olomouc cu provizii, în special sare și alte alimente, fiind întâmpinați cu multă bunăvoință de comandantul suedez al cetății. Acești localnici au reușit în repetate rânduri să strecoare hrană și provizii în orașele ocupate de suedezi, chiar sub nasul trupelor imperiale, demonstrând curaj și devotament față de aliații lor. Conștient de importanța ajutorului lor, Torstensson a alocat 7.000 de taleri din fondurile armatei suedeze special pentru susținerea valahilor, astfel încât aceștia să poată procura și transporta provizii. Practic, suedezii finanțau aceste operațiuni locale de aprovizionare, recunoscând că fără sprijinul valahilor ar fi fost dificil să hrănească trupele în regiunea montană. Colaborarea era atât de strânsă încât existau legături directe între comandanții suedezi și liderii valahilor. Torstensson amintește despre un colonel al valahilor, semn că valahii erau organizați și aveau propriile căpetenii militare, care s-a remarcat prin loialitate și i-a scris personal feldmareșalului, oferindu-i acestuia drept cadou un frumos rohr valah, probabil o armă ori un obiect de preț local. În schimb, colonelul valah a fost răsplătit de suedezi cu un pachet de daruri ce cuprindea un hanger, sabie scurtă de argint, pinteni și o eșarfă bogat împodobită cu aur. Acest schimb de daruri simbolizează respectul reciproc și puternica alianță militară culturală dintre suedezi și valahii moravi. Rolul tactic al cavaleriei ușoare valahe și raidurile întreprinse contra Habsburgilor. Pe lângă aportul logistic, valahii au fost implicați și în acțiuni militare ofensive alături de suedezi, îndeosebi sub forma cavaleriei ușoare sau a cetei de haiduci călări care efectuau raiduri rapide. Datorită mobilității lor și a cunoașterii terenului, detașamentele valahe puteau lansa atacuri surpriză asupra pozițiilor și liniilor de comunicație habsburgice. Documentele suedeze și imperiale menționează că valahii hărțuiau constant trupele imperiale în regiuni greu accesibile. În raportul său, generalul imperial Bori notează că acești valahi le-au făcut multe servicii folositoare suedezilor, dar avertiza că dacă ar fi căzut vreunul în mâinile sașilor imperiali, ar fi fost supus unor pedepse cumplite, tăierea nasului și urechilor, decapitarea, spânzurarea, tragere pe roată sau sfârtecarea trupului.
Această atitudine sugerează teama și ura pe care imperialii le aveau față de incursiunile valahilor. Există indicii că valahii au participat la raiduri de pradă și misiuni de recunoaștere ofensivă. De exemplu, după ocuparea orașului Olomouc de către suedezi în vara lui 1642, trupele suedeze au trimis unități de cavalerie ușoară, inclusiv probabil călăreți valahi, în împrejurimi pentru a pustii depozitele inamice și a teroriza garnizoanele habsburgice din Moravia. Un raport imperial din 1643 confirmă că valahii din jurul Vsetinului au continuat să ghideze aceste incursiuni, culegând informații despre mișcările inamicului și contribuind la succesul expedițiilor suedeze. De altfel, chiar și după 1642, când armata principală suedeză s-a retras temporar pentru a purta un război pe alt front, grupurile de valahi înarmați au rămas active în teren, atacând garnizoanele imperiale izolate și sprijinind micile detașamente suedeze rămase în Moravia. Reacții contemporane și soarta pe care au avut-o valahii după retragerea suedezilor. Conducerea habsburgică a perceput aceste unități valaho-române ca pe niște insurgenți periculoși. În corespondențele imperiale ei sunt numiți explicit rebeli valahi și s-a considerat necesară eliminarea lor. În iarna 1643, pe măsură ce suedezii își concentrau eforturile în altă zonă, Habsburgii au trecut la contraofensivă împotriva valahilor aliați cu suedezii. Contele Johann von Puchheim, comandantul trupelor habsburgice în Moravia, raportează la 4 februarie 1644 că a fost nevoit să pornească o expediție împotriva a 700 de valahi rebeli adunați în zona Vsetin. Acești luptători erau conduși de fiul unui fierar de pe Moșia Hoșcealcova, un tânăr lider local, și turburau trupele imperiale prin atacurile lor neașteptate. Importanța colaborării lor cu suedezii reiese din faptul că, în tabăra valahă atacată de imperiali, au fost găsiți muschetari suedezi trimiși de la Olomouc, alături de comandantul, probabil suedez, al orașului Vsetin, precum și câțiva voluntari transilvaneni sosiți în ajutor, aceștia din urmă fiind îmbrăcați în uniforme ale principelui Gheorghe Rákóczi, semn al sprijinului oferit de acesta valahilor. În ciuda vitejiei lor, valahii și aliații lor au fost copleșiți de forțele imperiale numeroase. Mulțimea a fost în cele din urmă înfrântă. Liderul răsculaților valahi a fost ucis, la fel și comandantul contingentului transilvanean și 2 ofițeri suedezi, purtători de flamură. Această înfrângere, urmată de represalii sângeroase, sate valahe incendiate, populația pedepsită exemplar, a marcat sfârșitul rezistenței organizate a valahilor moravi în sprijinul suedezilor. Există un memorial al luptei valahilor din 1644, ridicat lângă castelul din Vsetin, Republica Cehă, comemorând execuția participanților. Astfel, valahii din Moravia au jucat un rol remarcabil în campania suedeză din 1642, acționând ca și cavalerie ușoară de raid și trupe de partizani aliate. Ei au furnizat informații, hrană și ghidaj armatei suedeze, profitând de ascendentul terenului muntos și de sprijinul local. Motivați cultural și religios, solidaritate protestantă, să lupte contra dominației habsburgice, valahii și-au adus contribuția la succesele inițiale ale suedezilor în Moravia.
În același timp, identitatea lor etnică distinctă și reputația de neînfricați le-au atras mânia taberei imperiale, care i-a considerat trădători și i-a reprimat violent când balanța războiului s-a înclinat. Documentele vremii îi descriu ca pe niște războinici rapizi și pricepuți, indispensabili pentru tacticile de hit and run ale suedezilor, confirmând astfel importanța cavaleriei ușoare vlaho-române în desfășurarea campaniei din 1642.